Continuăm cursul de electronică. În lecția anterioară am vorbit despre condensatori, acum urmează să discutăm despre legarea acestora în serie, în paralel sau o conexiune mixtă. Ca și în cazul rezistențelor, și aceștia se pot lega în diferite conexiuni, totuși aici este un pic comportamentul diferit față de rezistențe. De exemplu, la legarea condensatoarelor în paralel, capacitatea totală este egală cu suma capacităților individuale. Asta înseamnă să spunem că C total este egal cu C1 plus C2 plus C3 plus Cn și așa mai departe. În acest caz am avea o capacitate totală de 30 de nanofarad. De exemplu, aici avem 4 condensatori cu diferite capacități, iar pur și simplu adunăm toate capacitățile, cum vedeți aici în formulă, și obținem o capacitate totală de 441 de nanofarad. Aici este C și un G mic. Nu este mai ușor când scriu formulele să scriu cum am învățat în școală, iar G vine din germană de la total, adică Gesamt. Deci conexiunea paralelă a condensatorilor se comportă la fel ca conexiunea în serie a rezistenților în ceea ce privește calculul capacității totale. Deci adunăm valorile individuale. E bine, la legarea în serie, exact ca la legarea în paralel a rezistențelor, da? Și avem această formulă. Deci când condensatoarele sunt conectate în paralel, capacitatea totală este întotdeauna mai mare decât cea mai mare capacitate individuală. Iar la o conexiune în serie de condensatoare, capacitatea totală este întotdeauna mai mică decât cea mai mică capacitate individuală. De exemplu, aici avem 4 condensatori, cel mai mic condensator este de 1 nanofarad și vedeți, capacitatea totală este mai mică decât de 1 nanofarad. Da? Deci avem 0,898 de nanofarad. Aici mă opresc, chiar în lecția următoare continuăm. Până atunci, gândiți-vă voi și lăsați un comentariu. Care este capacitatea totală a acestui circuit? Avem aici o conexiune mixtă, da? Numai bine, ceau!